Salut zecilor! Toți stagnați? Am să vă cânt astăzi imnul Uniunii Europene la muzicuță. S-a stricat imnul. Ce mâncăm azi? Astăzi am luat, mai bine zis, de la Carrefour. Bine că are Carrefour bani să o plătească pe Andra și pe Afro, acela numit Moga, dar mi-au dat un meniu execrabil la cei 42 de lei. Avem aici două castroane, două caserole cu meniuri diferite. O să încerc să-l desfac pe unul dacă reușesc. Hai de capul meu, un fel de turtă, chiflă, nu știu ce reprezintă asta, de cartofi, miroase groaznic și cu niște mici fără muștar. Să aduc cu muștar? O să guz din asta, dar nu-mi vine deloc. Nici micul nu mai e ce a fost. N-are un gust grozav. O să rup puțin din asta de cartofi. Merge. Are, nu știu, ceva cremă de brânză cu cartofi, așa un fel de turtă. Dacă mor de foame să zici că ai mâncat-o, dar în rest nu prea văd de ce. Fel de brânză. Prost, mici ăștia n-au gust, nu știu, uscați, n-au gust de mici. Foarte proști. Pe departe, cei mai proști mici pe care i-am mirosit și gustat odată. Și se vede că cei mai proști, uitați numai cât am luat dintr-un mic. Nu m-aș mai comenta să mănânc. Aici, dacă n-am... Avem cartofi cu un... strip de pui sau ce vrea să fie. Are o culoare anormală, artificială. Hai să gustăm cartofii. E mai bun ca la cantina săracilor. Cred că tot pe acolo. Sleiți așa, într-un gust. Un gust așa banal. Dacă ți-e foame, ai să zici. Ăsta are o culoare... La maternitate mănânci mai bine, nu? Da. Ăsta are o culoare, o să rup, să gust. Miroase la fel, același miros, nu dau seama dacă e influențabil de cartofi. Miroase la fel ca și cartofii. Merge. O murătură, o chestie, o... Nu se dă așa ceva. Un sos, o murătură, un nimic. Interzis. Deci, micii oribili, tot cu porcăria asta din cartofi. Carnea asta, să zicem că mai are gust cât de cât nu e așa rea. Nu vreau să mă gândesc ce conține. Dar ca și gust, hai să zici că se poate mânca, nu e oribilă. În schimb, cartofii ăștia, nu știu, deci nu sunt condimentați, n-au sare, n-au aromă, n-au savoare, n-au nimic, ca sfleciți, fără niciun Dumnezeu. Sleiți, fleciți. Mai e unul, poate n-am nimerit eu. Nu. Foarte proști. Mai bine mănânci pâine cu marmeladă la tine acasă și ești mai fericit decât meniul de la Carrefour. Și mai stai și la coadă pentru asta. Mai stai și la coadă. Te mai și enervești, te mai și frustrezi că dai bani pentru un meniu foarte prost. Afectează reputația Carrefour. Da. Sincer, una nu aș mai mânca la ei, n-aș mai lua. Am luat de curiozitate, Cam dar mi-a ajuns. Stă în gât. Cam stă în gât, prefer să mănânci orice altceva. Numai asta nu. Nu recomand. Iar acum vă prezint ciorba de văcuță primită de la Carrefour la meniul zilei. A durat cam mult să o încălzim, motiv pentru care o prezentăm la sfârșit în loc de început, cum era normal și firesc. O să torn puțin, dacă nu vărs aici.
Caserola, De totul e fapt, comparat. aoleu. Ce porcărie să primești o ciorbă la meniul zilei în conservă. Arată ca de pe vremea războiului. Miroase a sărăcie și arată alături. Nici nu-mi dau seama ce miroase asta, de morcov, de fasole, de... Cam sleită, nu s-a încălzit bine. Merge. La gust nu poți să zici că e nici grozavă. La ce te poți aștepta de la o conservă? 13 lei costă. Mai scumpă decât delicii și capricii. Merge. Dacă mor de foame, dacă n-ai altceva în casă, mai zici. Maică ta ce-ar zice de ce ai experiența ta? Că nici măcar n-ar încerca să guste, dar mai să mănânce. Nu, lipsește sare, lipsește un pic de condimente, de piper. Nu este rea, pot să zic. Sincer, e mai bună decât micii ăia care n-au niciun gust. Mi s-au părut oribili. Chifla aia din cartofi, cu brânză sau ce-o fi în ea. E cât de cât ok, dar oricum prezentarea, în momentul în care o primești așa, sincer, cred că îți cam taie pofta de mâncare. Mâncați aia și sețele trebuie să le mănânc. Mi-a ajuns, nu m-am săturat, îmi este încă foame, dar cu toate că mi este foame, sincer, nu mai vine să continui să mănânc meniul de la Carrefour. Că tot costat. Dacă vreți să vă chinuiți într-o zi sau vreți să slăbiți, vă recomand cu drag meniul de la Carrefour, pentru că o să vă mențină în formă la cât este de apetisant. 42 de lei, un meniu prost, slăbuț, Fără chiflă, fără muștar. fără chiflă, fără murturi. Sincer, se putea mai bine. Mult mai bine. Nu recomand.